Nașterea Domnului nostru, noi o știm toți cum o fost tu, dar mândră-i seara de Crăciun. N-a fost în pat cu perină, nici în casă de hodină, dar mândră-i seara de Crăciun. Că-n iesle dobitocească trebuia Maica să nască, dar mândră-i seara de Crăciun. Și când s-a născut Hristosul, Irod a fost mâniosul, dar mândră-i seara de Crăciun. Și-o trimis porunca-n țară pe toți pruncii să-i omoară, dar mândră-i seara de Crăciun. De la 2 ani și mai mici, cum-s pruncii mai voinici, dar mândră-i seara de Crăciun. De la 2 ani și mai josul, ca să-l taie pe Hristosul, dar mândră-i seara de Crăciun. Atunci un înger s-a dus pe la Iosif și i-a spus, dar mândră-i seara de Crăciun. Ca să se ducă în Egiptul, pruncul să fie feritu, dar mândră-i seara de Crăciun. Care mult de suferitu și lume de mântuitu, dar mândră-i seara de Crăciun.